Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou material despre tăierea pomilor fructiferi în sezonul rece. După cum vedeți, este începutul lunii martie, începutul primăverii propriu-zise, dar totuși prognozele meteo ne anunță că urmează o săptămână cu temperaturi negative de până la minus 14 grade. Și sunt 100% sigur că unii dintre dumneavoastră deja ați toaletat pomii, le-ați aplicat tăierile indiferent de natura lor, iar unii dintre voi urmează să le faceți așa cum voi proceda, bineînțeles, și eu. Pentru cei care deja ați tăiat, o să vă spun pe parcursul videoclipului ce se întâmplă dacă tăiați pomii la aceste temperaturi negative. Iar materialul de azi, teoretic, este special dedicat să răspundem unei anumite întrebări. Ce se întâmplă dacă tăiem pomii la temperaturi mai mici de minus 5 grade, pentru că așa spun toți specialiștii și toate cărțile de specialitate, nu? La această întrebare vom răspunde azi și vreau să încep prin a clarifica un singur aspect. Tăierile la minus 5 grade sau la temperaturi mai mici de minus 5 grade se referă la acele secțiuni aplicate pomilor atunci când temperatura aerului este mai mică de minus 5 grade. Dar asta nu înseamnă că dacă azi avem minus 5 grade și mâine avem plus 3 grade, nu putem să tăiem pomii. Deci cărțile se referă strict la temperatura aerului în momentul tăierii pomului. Dacă avem minus 5 grade, atunci noi nu tăiem pomii. Pe de o parte corect, pe de o parte incorect, și tocmai despre asta o să discutăm în materialul care urmează. Și aș vrea să încep cu ce spun cărțile și specialiștii în domeniu, sau cel puțin cu ce ne recomandă. Nu faceți niciun fel de secțiuni, niciun fel de tăieri pomilor atunci când temperatura aerului este mai mică de 5 grade. Dar ele se referă că această temperatură, când dumneavoastră întreprindeți acțiunea în sine, să nu fie în acel moment, în momentul în care dumneavoastră faceți tăierea. Dar stați să ne gândim puțin. Asta înseamnă că dacă eu azi noapte am avut minus 8 grade și până la ora 10 dimineața am avut minus 2 grade și la ora 2 am 1 grad, înseamnă că eu pot face aceste secțiuni pomilor? Ei bine, asta de gândit și haideți să detaliem puțin. Aș vrea să fac pentru început o analogie. Așa cum bine știți unii dintre dumneavoastră, când eram copii sau cei care aveam posibilitatea să mergem la bunici, mergeam în sezonul rece și ne dădeam pe gheață, pe lacuri, pe gârle și așa mai departe. Dacă azi noapte, să spunem, au fost minus 10 grade și azi sunt 2 grade cu plus și mergem să ne dăm pe gheața respectivă, cu siguranță vom cădea în apă. Dar dacă 4-5 zile în urmă temperatura aerului a fost undeva constantă la minus 1-2 grade, atât pe zi cât și pe noapte, atunci vom merge pe gheață și ne vom da liniștiți că cu siguranță nu vom cădea. Cam același lucru aș putea spune că se întâmplă și în cazul pomilor. Eu nu aș lua de bază acești minus 5 grade pentru că există o oarecare problemă. Eu m-aș uita foarte bine în urmă să văd ce se întâmplă cu prognoza pe 4-5 zile înainte de a programa tăierile respective și încă 4-5 zile după ce fac acest lucru. Și aș alege momentul propice, pentru că înghețul, așa cum am dat exemplu în cazul lacului, este progresiv și la nivelul scoarței pomilor se întâmplă același lucru. Înghețul este progresiv. Așa că, din punctul meu de vedere, nu respect regula celor minus 5 grade în momentul tăierii, ci urmăresc o prognoză întreagă. Și aici trag iarăși un semnal de alarmă. Mare atenție! Noi vorbim despre grădinile mici și mijlocii, unde timpul ne permite să facem lucrări. În intensivele mari sau super intensive, acolo oamenii își programează altfel tăierile și încep încă din luna octombrie tăierile și termină undeva în aprilie, pentru că sunt foarte mulți și forță de muncă specializată nu mai găsești. Dar și dânsii urmăresc foarte atent prognoza meteo. Unii dintre ei au chiar mini-stații meteo în zona în care au loc aceste tăieri și unde sunt amplasate livezile. Iar acum haideți să trecem la pasul 2. De ce anume nu ar trebui să facem acest lucru, ce se întâmplă sau ce s-ar putea întâmpla dacă am făcut și va urma un îngheț ulterior. Iar aici treburile sunt foarte simple. După cum bine știți, dacă luați o bucată de gheață în mână și dați cu ea de pământ, se sparge, nu? Sau dacă dați cu ceva în ea, se sparge, nu? Sau dacă încercați să o tăiați, nu se va tăia niciodată perfect. Va suferi niște mici spărturi în locul în care dumneavoastră faceți secțiunea, da? Ei, de aici vine și recomandarea să nu tăiați pomii în momentul în care temperaturile sunt negative. Pentru că pomul, la nivelul scoarței, suferă niște modificări atunci când temperaturile sunt negative. Și anume, el, după cum îl vedeți, are niște
particularități de elasticitate. El nu este rigid. Cu cât temperaturile sunt mai mici sau cu cât temperaturile au fost mai mici o lungă perioadă de timp, el va deveni foarte rigid. Iar dumneavoastră, în momentul în care veți veni să faceți o secțiune la acest pom, ea nu va fi o secțiune curată și în partea în care ați făcut dumneavoastră secțiunea vor putea fi ruperi, spargeri, deteriorări atât a părții exterioare, a cambiului, a vaselor conductoare, cât și a lemnului propriu-zis. Iar atunci, în această zonă în care faceți dumneavoastră secțiunea, pur și simplu noi deteriorăm pomul. Și acum să spunem că, așa cum facem tăierile, vom tăia exact cum vedeți și aici, înclinat la un mugure unde dorim să garnisim o coroană. Dacă noi am făcut acest lucru și am făcut pe un timp rece, noi vom deteriora această zonă, pur și simplu prin spărturi și prin ceea ce am făcut noi, că am tăiat într-o perioadă în care acest lemn și-a pierdut în elasticitate, și-a pierdut proprietățile lui prin care, nu știu cum să mă exprim ca să mă înțelege, prin care el poate suferi o secțiune. În alte condiții el nu poate suferi o secțiune și astfel, exact unde ați dorit dumneavoastră să creați o creștere, să ați tăiat corect, veți întâmpina problema că va porni tocmai celălalt mugure spre interiorul pomului sau într-o zonă în care nu vă interesează, iar anul viitor va trebui să veniți și să refaceți această secțiune. Deci cam la asta se referă temperaturile negative. Poate deteriora partea unde faceți secțiune din cauza faptului că pomul își pierde din particularitățile lui și devine foarte rigid. De aceea nu sunt indicate să facem tăierile atunci când temperaturile sunt foarte mici. Dar ce facem atunci când noi le-am făcut deja și urmează niște temperaturi negative, niște temperaturi foarte scăzute? Să spunem că ne-am grăbit în luna lui ianuarie, pentru că acum timpul ați văzut că suferă destule modificări și ne-a păcălit timpul pur și simplu și noi am venit și am tăiat. A fost cald, a fost ok cu o săptămână înainte, o săptămână după, dar la 3 săptămâni ne întâlnim cu această situație, îngheață și săptămâna viitoare vom avea minus 10 grade sau cel puțin la mine în zonă vor fi minus 12 grade. Ce se întâmplă atunci dacă dumneavoastră ați făcut deja tăierile pomilor fructiferi? Ei bine, se poate întâmpla același lucru. Chiar dacă dumneavoastră n-ați deteriorat zona secțiunii, pentru că pomul putea suporta tăieri în acel moment, în general, lăstarii tineri pot suferi niște înghețuri, niște degerături în această zonă. Pentru că el aici are o rană deschisă. Și în același caz, ca cel precedent în care v-am explicat, tot acel mugure are de suferit, cel pe care dumneavoastră l-ați lăsat să vă garnisească coroana undeva sau vreți o creștere în acea zonă. Dacă dumneavoastră ați făcut o normare de rod, dacă dumneavoastră ați făcut o tăiere de formare, dacă dumneavoastră ați făcut o tăiere care nu implică neapărat aceste secțiuni pentru garnisire, atunci teoretic nu este nicio problemă că ați tăiat pomii și a venit înghețul. Pentru că se va deteriora primul mugure și după aceea ceilalți vor dezvolta după bunul plac. În schimb, dacă dumneavoastră tăiați la pomii tineri, atunci unde faceți formările și îndreptați tăierile, le faceți conform nevoilor dumneavoastră de a garnisi pomul, atunci este o problemă. Și în cel de-al doilea caz, vă sfătuiesc ca la pomii tineri de până la 5-6 ani să nu aplicați tăieri în sezonul rece și să așteptați atunci când temperaturile încep să fie pozitive mai mult timp, din punctul meu de vedere cam după 10 martie. Dar puteți urmări prognoza meteo, sunt destule informații pe această cale. Deci cam asta este vorba. Pomul devine rigid la nivelul scoarței, indiferent de zona din coronament, prin tăiere atunci când temperatura aerului depășește, negativ vorbind, minus 4, minus 5 grade. În momentul secțiunii dumneavoastră puteți deteriora toată zona secțiunii, iar mugurele nu va mai suporta, nu va mai crește, veți crea pur și simplu o deteriorare și veți împânzi coronamentul pomului cu răni, ceea ce pomul va avea un răspuns agresiv, dacă aș putea spune, nu-i va merge bine, el va genera sevă și toate astea pentru a reface ceea ce am stricat noi. Iar în cel de-al doilea caz, dacă ați tăiat deja și urmează să aveți temperaturi negative, încercați, dacă faceți aceste tăieri, să nu le aplicați pomilor tineri, pentru că ei au cel mai mult de suferit. Sper că v-a fost de folos acest material și
pe viitor. Dacă aveți întrebări, le aștept cu plăcere în secțiunea comentariu. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, dacă aveți o grădină mică sau mijlocie care vă permite să aplicați tăieri pomilor în sezonul cald și nu vă aglomerează, ar fi bine să o faceți atunci când se încălzește de-a binelea. V-am pupat!